numesc Serghei Obadă, am 34 de ani, sunt din Republica Moldova. La moment, adică am propria afacere, lemn masiv. Obiecte din lemn masiv și combinate cu sticlă epoxid. La 22 de ani, adică ca orice cetățean al nostru, lucram la Moscova, la Rusia. Și am venit acasă la sărbători, n-am fost atunci, mi se pare, cu jumătate de an acasă, și am venit să-mi văd părinții. Și am căzut în accident rutier și ne-am fracturat coloana. Și vreo 2-3 ani nu mă în casă în stat. Adică. Ocupația mea, munca mea care o am la moment, adică m-a sustras de la gândul că eu sunt așa. Adică am început, viața mea după traumă s-a schimbat mii de procente, pot să zic. Adică de-am am 11 ani de când sunt în scaunul cu rotile și trebuia cumva să ne ocup capul, să nu mă gândesc adică la starea mea de sănătate. N-am lucrat până la asta niciodată cu lemnul, dar în final este ok. Plus și altă motivație a fost chiar să-mi strâng banii, eu totuși vreau să-mi fac operație la coloană vertebrală și este atelierul de 3 ani de zile, adică aici muncesc. Dacă să vă zic drept, 2 ani jumate, adică au fost ca un fel de universitate pentru mine, ca să mă învăț, adică tehnică, că am luat-o de la zero. Am văzut undeva un video și zic, vreau și eu așa ceva, adică să fac. Atelierul e la o doamnă din sat, care la moment e psihtotare, adică la Europa trăiește. Când am început, apucătam un atelier să-mi fie și comod. Adică sunt unii, nu chiar drumul bun, nu. Și doamna cu cea mai mare plăcere, adică mi l-a acordat. Dacă cinstit vreo 2 ani de zile n-am plătit arenda chiar deloc, adică sunt foarte recunoscător și mulțumit. La moment am, achită arenda. Este un atelier mare, are peste 200 de metri, adică tot de ce am nevoie și tot în cap. Pentru accesibilitatea în sat, adică sunt foarte multe obstacole pentru mine. Chiar aici și la mine la lucru, eu ne-am făcut adică pandus ca să încep comod să mă urc pe scări. De când am început afacerea, deodată era ocupația, a devenit în afacere, nu știu, am făcut poate peste 100 de mese, mai mult de jumate chiar le-am dat și la prieteni și cadouri chiar și-am făcut, adică eu vroiam să văd cum se primesc ele. Și îmi dădea numai banii pe material, adică eu, munca mea, nu ne puneam în preț. Adică vroiam să, nu avem eu banii ăștia care se cumpără, că materialul e destul de costisitor, adică. Clienții mei sunt majoritatea din Europa. Franța, Italia, Germania, Spania, România. Dar un procent bun este și la Moldova. Adică. Acum, la moment, dacă să o luăm chiar și în afacere, cum lucrez eu, nu pot să zic că sunt 100% încă profesional. Adică sunt începător, dacă să o iei. Adică spre o afacere, când se merge o afacere mare, este ani, poți să durezi 10 ani de zile ca să ai un profit bun. Nu știu, dar totuși eu învăț. Chiar și singur și din greșelile mele, chiar și pot să citesc o carte. După foarte muncă și multe zile de chin, într-un final se primesc acestea frumusețe, adică mesele sunt toate la comanda astea, masa mare pentru o doamnă din Germania, ea să ducă, adică să o aibă la bucătărie, dar astea sunt albastre pentru un colțar, dar se duce la Italia. Culorile, nu știu, culorile eu le fac singur, chiar și modelul la mesă și când pun scândura, adică eu singur o fac, cum îmi vine mie în cap, așa o fac. Îl ajut în toate, adică are nevoie de materiale, toate instrumentele, plecăm împreună, le procurăm, conduc mașina
Desigur că și el conducea înainte mașina, dar acum o conduc eu, pentru că este cutia mecanică și nu poate să o conducă. Conducea când era pe automat. Adică avem multe planuri pe viitor, dorim să avem o casă, să o construim, adică de la zero, să fie a noastră, copii, să ajutăm părinții și adică să mărim business-ul nostru. Tehnica. Lemnul este așa un fel de material care el niciodată nu poți să-l obicești. Nu mai poți să vezi greșelile care se fac. Adică lemnul natural nu e o bucată de fanieră care este lipită cu clei și așa cum el. El joacă tot timpul. Și de ce cu sticlă am început să-l combin? Pentru că sticla îl oprește ca lemnul să joace. Vreau să dau un sfat persoanelor cu dizabilități. Dacă aveți un vis, trebuie numai decât să-l faceți. Că în viața asta trebuie să cercăm orice și nu trebuie să ne fie teamă de nimic. Și nu trebuie să aveți cuvântul că nu pot. Există cuvântul că nu vreți, nu doriți. Dar trebuie să luați și să faceți ceea ce vă place. Nu trebuie să ședeți la lucru care nu vă place. Adică trebuie să faceți ceea ce vă place și să primiți plăcere din asta.